Diana Vasilescu vă prezintă jurnalul AgroTV. Bine v-am găsit! Încep știrile! Despre criza din sectorul agricol românesc se vorbește deja de multă vreme, însă fermierii români așteaptă și măsurile necesare din partea guvernanților. Odată cu instalarea în fruntea Ministerului Agriculturii, Adrian Chesnoiu promite o serie de măsuri prin care își propune exact acest lucru. Despre planurile guvernului de a veni în sprijinul fermierilor aflați în materialul următor. Adrian Chesnoiu a vorbit despre planurile pentru anul 2022 și măsurile care urmează să fie implementate în perioada imediat următoare pentru sprijinirea fermierilor români. Potrivit ministrului, guvernul se pregătește să lanseze câteva programe de sprijin, în special de natură fiscală, pentru a-i ajuta pe fermierii români să treacă peste această perioadă dificilă. Printre ele se numără Agro-IMM Invest, acordarea unor garanții de stat pentru a asigura independența energetică în ferme, dar și măsuri în ceea ce privește creditele. Atunci când vorbești de domenii strategice, ai nevoie de un plan pe termen scurt, mediu și lung. Planul este ca pe termen scurt să intervenim cu aceste măsuri bugetare în anul 2022, astfel încât să reducem factorii de risc care apasă asupra producției anului. Pe termen mediu avem Planul Național Strategic, în care componenta de procesare vizează integrarea materiei prime, să apară fabrici de procesare prin grupuri de producători sau forme asociative care să înglobeze o cantitate mare de materie primă pentru a putea fi competitiv pe piață și a se lupta cu marii producători. Lucrez la un program pe care să-l lansăm pe piață cât mai repede, împreună cu Ministerul Finanțelor, de acordarea unor garanții de stat în vederea implementării unor programe care să asigure independența energetică în ferme. Am venit cu acea suplimentare până la 5 miliarde de lei în programul Agro-IMM Invest, ca fermierii să se poată capitaliza cu granturi de 10%. Le mai punem la dispoziție și alți bani prin programul pe care îl vom lansa imediat, pentru că mai au nevoie de altceva. Sunt fermieri care nu mai pot să angajeze credite bancare, pentru că sunt la gradul de îndatorare maxim. Atunci trebuie să venim cu o linie de finanțare pentru finanțarea creditelor anterioare și prelungirea duratei de creditare, a precizat Adrian Chesnoiu. Discuțiile legate de Planul Național Strategic au venit la pachet în ultimele zile cu temeri din partea actorilor implicați în sectorul agroalimentar românesc. Potrivit acestora, România ar putea să piardă banii europeni pentru că nu a trimis nici până la această dată Comisiei Europene draftul acestui plan. În replică, Adrian Chesnoiu, ministrul agriculturii, dă însă asigurări că un astfel de scenariu nu va deveni realitate. Adrian Chesnoiu a făcut recent declarații pe marginea stadiului în care se află acum Planul Național Strategic și a ținut să transmită un mesaj ferm privind fondurile europene pentru fermieri. Este un termen de recomandare. Vă garantez și le garantez fermierilor că România va depune în timp planul la Comisia Europeană. Se lucrează și sâmbăta și duminica la minister pentru a face un plan pentru interesul fermierilor. În decembrie, la Consiliul Ministrilor, am spus că uzual ar fi ca planurile să fie depuse la 1 martie 2020. Nu există sistem electronic finalizat și în anumite state au avut loc schimbări de guverne, a subliniat Chesnoiu într-o intervenție televizată. Potrivit ministrului agriculturii, discuțiile cu fermierii pe marginea noii forme a PNS-ului vor începe săptămâna viitoare și se vor desfășura până la sfârșitul lunii ianuarie, astfel încât documentul să fie finalizat și transmis Comisiei Europene în luna februarie. De săptămâna viitoare începem discuțiile cu fermierii români, forma actuală pe care am luat-o de la zero. Vreau să dezbatem cu fermierii și sper că până la finalul lunii ianuarie să avem o formă agreată, ca în februarie să o putem trimite. Nu e niciun risc să pierdem niciun ban pentru agricultura României. Vă spun cu toată responsabilitatea. Vom primi în jur de 15 milioane de euro, a mai precizat Adrian Chesnoiu. Noua politică agricolă comună vine cu o noutate în ceea ce privește sprijinul financiar pentru fermierii care vor să se instaleze pentru prima dată ca șef de exploatație. Dacă până acum doar tinerii fermieri beneficiau de finanțare pentru instalare, din 2023 va fi posibil ca și fermierii trecuți de vârsta de 40 de ani să primească acești bani. Regulamentul Uniunii Europene adoptat oficial în decembrie anul trecut a venit cu anumite precizări privind sprijinul financiar acordat pentru noi fermieri. Potrivit documentului, tinerii fermieri, noi fermieri și alți nou intrați se confruntă în continuare cu bariere semnificative în ceea ce privește accesul la terenuri, prețurile ridicate sau accesul la credite. Întreprinderile lor sunt mai puternic amenințate de volatilitatea prețurilor, atât ale factorilor de producție cât și ale produselor, iar nevoile lor în ceea ce
privește formarea profesională în materie de competențe antreprenoriale, de prevenire și de gestionare a riscurilor, sunt mari. Așadar, este esențială continuarea sprijinului pentru înființarea de noi întreprinderi și de noi ferme. Ar trebui, de asemenea, să li se permită statelor membre să prevadă în planurile lor strategice PAC condiții preferențiale pentru instrumentele financiare pentru tinerii fermieri, pentru noi fermieri și pentru alți nou intrați. Se arată în regulamentul Parlamentului European și al Consiliului. Tot în acest document se stipulează și faptul că valoarea maximă a ajutorului acordat pentru instalarea tinerilor fermieri și pentru întreprinderile rurale nou înființate ar trebui să fie majorată până la 100.000 de euro. Acest cuantum putând fi accesat și prin intermediul ajutorului acordat sub forma instrumentelor financiare sau în combinație cu acesta. Potrivit regulamentului Uniunii Europene, statele membre stabilesc condițiile privind transmiterea și conținutul unui plan de afaceri pe care trebuie să-l furnizeze beneficiarii pentru a primi acest sprijin. Astfel, statele membre acordă sprijin sub formă de sume forfetare sau instrumente financiare sau o combinație între cele două, iar sprijinul este limitat la un cuantum maxim de 100.000 de euro și poate fi diferențiat în conformitate cu criterii obiective. Se mai arată în regulamentul Uniunii Europene. Castraveții produși în bazinul Legumicol din Matca, județul Galați, sunt celebri în Europa. Sute de tone de castraveți cornișon ajung pe masa consumatorilor din vest. Edilul comunei spune că produsele din Matca sunt la mare căutare pentru că sunt crescute într-un mediu sănătos și în plus au un gust aparte. Matca este unul dintre cele mai mari bazine legumicole din țară, cu peste 4.000 de producători, 1.000 de hectare de solarii și 2.000 de hectare cu culturi în câmp. Gândiți-vă că noi producem pe sol, da? Pe teren, pământ, cum se spune românește. Gândiți-vă la alte țări occidentale, ei produc în vată minerală. Gândiți-vă câte chimicale trebuie să dea ăla, pesticide și așa mai departe, ca să producă marfa respectivă. Pe lângă ceea ce facem noi, foarte puține produse din felul acesta consumăm pentru a îngriji aceste plante. Deci e o diferență foarte mare și la gust și la calitate. De asta e gustul. Îl producem în pământ, nu-l producem în vată minerală sau în alte substanțe și așa mai departe. De cât am intrat cu produsele noastre cu cornișorul. Cornișorul nu se găsește în toată Europa și în toate țările, ci de aceea se produce mult în România și pentru cornișor vin mai multe țări ca să cumpere de la noi. Cam ce țări vin aici în Matca să cumpere acest castravet? E Polonia, e Ungaria, e Cehia, Lituania și așa mai departe. Deci, până la urmă, numele Matca a ajuns în toată Europa aproape, da, da. Și ei, la rândul lor, de exemplu, Polonia nu consumă numai pentru ei, ci duce și în Anglia, duce și în Norvegia și în Suedia. După 3 ani în care au tot micșorat suprafețele de rapiță, agricultorii buzoieni au ales să o cultive din nou. Astfel că 2022 aduce o suprafață record de rapiță. Deși este prima plantă care se recoltează și deci cea care aduce primele încasări, fermierii au fost forțați de vremea neprielnică din ultimii ani să se orienteze către alte culturi. În ultimii 2 ani și prețurile au crescut, așa că fermierii speră acum la un profit pe măsură. Buzăul are cea mai mare suprafață de rapiță înregistrată în ultimii 3 ani, în total 20.000 de hectare, iar până acum cultura în câmp se prezintă foarte bine, nefiind afectată de ploaia înghețată din luna decembrie, fapt care îi determină pe oficialii din Direcția Agricolă să spere la o producție foarte bună pentru 2022. Știți că condițiile au fost cu totul diferite, asta pentru că toamna, fiind foarte secetoasă, rapița a avut probleme de la răsărire, mă refer la anii trecuți. De data aceasta, toamna nu a mai fost atât de vitregă cu fermierii și mare parte răsărirea a fost uniformă. E drept aproximativ 20% dintr-o suprafață de 20.000 de hectare. Iată că și suprafața a fost mărită tocmai din acest motiv. Deci este o suprafață, cea mai mare suprafață răsărită în ultimii 3 ani. De altfel, rapița este prima care se recoltează și deci cea care aduce primele încasări fermierilor după o perioadă în care doar se cheltuie. În plus, prețurile la rapiță au crescut în ultimii 2 ani. Prețurile au fost modificate mult în ultimii ani într-un sens avantajos? Da, prețurile au crescut exponențial în ultimii 2 ani, datorită prețurilor care au explodat la nivel de bursă și în special uleiurile, deci cele proteice, cele uleioase, plantele de genul ăsta au crescut, atât uleiul de floarea soarelui, cât și uleiul de rapiță.
într-adevăr, prețul a explodat. Dacă vorbeam la floare de 1,5-1,6 preț de achiziție, iată că traderii oferă la ora aceasta, deci ne referim la ora aceasta, aproximativ 2,8-2,9 lei, aproape de 3. Deci aproape s-a dublat prețul în ultimii 2 ani. Anul 2021 i-a surprins în cel mai plăcut mod pe viticultorii din România. Datorită condițiilor meteorologice favorabile, producția de struguri a ajuns la ceea ce mulți numesc un maxim istoric. După mai bine de 7 ani de pierderi, anul ce tocmai a trecut a reprezentat practic o renaștere a pieței de struguri și vinuri românești. În prezent, după producția record din anul 2021, România se află pe locul 6 în topul producătorilor de struguri la nivel european, potrivit Capital.ro. Producătorii de vinuri se așteaptă de la această producție să le amortizeze toate pierderile care au început să apară încă de acum 7 ani. Viticultorii susțin că unul din motivele pentru care această creștere a avut loc este și faptul că au intrat pe rod plantațiile noi de viță de vie aflate în anul 5, anul 6 și anul 7, care au început să dea o cantitate mai mare de struguri. Potrivit lui Marius Manolache, manager al unei renumite crame românești, vinul merge foarte bine în primul rând global. Lumea a revenit să consume vin. Ponderea la noi principal este focusată pe piața internă, dar avem și exporturi care sunt în creștere în proporție de 15%, a declarat el. Potrivit producătorilor de vinuri, unul din rezultatele indirecte ale producției uriașe de struguri din 2021 va fi apariția mai multor sticle de vin ars și a celor de vin spumant, care vor fi puse deoparte pentru a căpăta valoare odată cu timpul. După mai bine de 7 ani de pierderi, anul 2021 a reprezentat deci o renaștere a pieței de struguri și vinuri românești. Producătorii au înregistrat producții uriașe datorită căldurii și a ploilor. Acum roadele anului trecut se odihnesc în butoaie pentru a deveni cât mai rafinate. Compania Agri România anunță lansarea campaniei Agri premiază succesul, campanie care se adresează fitofarmaciștilor la nivel național. Scopul principal al acestei campanii este stimularea colaborării cu fitofarmaciile pentru a distribui produsele Agri România, produse care și-au dovedit eficiența de-a lungul timpului. Firma Agri România, prin inițiativa Agri premiază succesul, oferă premii pentru companiile de fitofarmacii cu care colaborează. Acestea vor putea alege premiul dorit echivalent cu punctele personale acumulate de excelență în agricultură. Concret, cu ajutorul acestora, participanții vor putea alege un premiu dintre cele disponibile la secțiunea în care se încadrează. Campania se desfășoară în perioada noiembrie 2021-31 iulie 2022, iar platforma pe care evenimentul se derulează se numește agri-premiază-succesul.ro. Odată deveniți membri ai platformei, fitofarmaciștii vor avea șansa să atingă pragurile punctelor de excelență în agricultură necesare pentru a deveni membri Silver, respectiv Gold. Rurarul românesc are la dispoziție miliarde de euro din fonduri europene nerambursabile destinate investițiilor, finanțări care pot fi contractate. Mai precis, există instrumente financiare prin care mediul sătesc poate fi sprijinit cu proiecte, altele decât cele dedicate strict agriculturii. Printre cei care speră să ajungă la banii europeni este și primarul din Slatina, județul Alba. Edilul a adunat în jurul lui mai multe UAT-uri cu scopul de a crea asociații și cooperative pentru a moderniza satul românesc. Am creat această asociație de dezvoltare intercomunitară Moții Țara de Piatră, care cuprinde județele Alba, Arad, Bihor, Cluj și Hunedoara. Sunt 89 de UAT-uri în totalitate, 81 sunt membre în asociație și cele 5 consilii județene de care vă povesteam. Am reușit să creăm o strategie de dezvoltare a acestei zone și, de fapt, scopul principal era crearea unui ITI. ITI înseamnă investiții teritoriale integrate. Suntem în faza asta în care strategia o avem, mai trebuie să discute Ministerul Fondurilor Europene
cu agențiile de dezvoltare regională și o primă discuție s-a și făcut, s-au colectat pentru zona asta din cele trei agenții, pentru că este zona care cuprinde trei agenții, Agenția 7 Centru, Agenția Nord-Vest și Agenția Vest. Și din cele trei s-au colectat o sumă de vreo 341 de milioane de euro, la care sperăm să mai vină încă din cei 20 de miliarde de euro de la Ministerul Agriculturii, cam 150 de milioane. Deci totalul va fi cam 500 de milioane de euro pentru această zonă și pentru acest ITI. Unde vor fi folosiți acești bani? Deci, cum se lucrează? Se va constitui un organism de implementare care va fi la noi la Zlatna, sper, și aici se vor depune proiectele, iar cele 81 de UAT-uri și cele 5 consilii județene se vor bate pe această sumă de bani. Deci, nu, ei poate să depună proiecte oriunde, deci în agențiile respective de care fac parte, dar aici este, aceasta este mare avantaj, că pe acești vreo 500 de milioane de euro ne vom bate cele 81 de UAT-uri care în strategie am respectat în general ceea ce acceptă foarte tare Comisia Uniunii Europene și pleacă de la două idei, de la Digital și Green Deal, și de acolo noi ne-am desfășurat pilonii pe care am considerat noi. Comunele din jurul marilor orașe se dezvoltă cu banii obținuți de românii care lucrează peste granițe, în agricultură sau în construcții. O astfel de localitate este și Mărăcineni din județul Buzău. Situată la doar 5 km de municipiul reședință de județ, comuna a început să se înfrumusețeze cu vile ridicate de tinerii plecați la muncă în străinătate. Și nu este singurul exemplu. În România, peste 3 milioane de români muncesc oficial peste hotare și, chiar dacă sunt la mii de kilometri de casă, continuă să investească în locurile natale. Familia Sava este cunoscută în Mărăcineni, Buzău. Toți cei trei băieți ai soților Sava sunt plecați peste hotare în Italia. Muncesc din greu, iar cu banii câștigați au modernizat casa părintească și au construit în aceeași curte și o vilă, pentru când vor reveni acasă. Până acum, vila a înghițit 60.000 de euro. Nelu Sava este stabilit de două decenii în Italia, împreună cu familia, unde și-a construit o casă și o mică afacere în domeniul tâmplăriei. Din banii pe care îi câștigă, rupe lunar cel puțin 500 de euro și îi trimite acasă, părinților, pentru cheltuielile de zi cu zi ale bătrânilor sau ca să investească în casă. Iază, tată, ai nevoie de ceva, primit ceva? Măi, Neluțu, deocamdată e frig, părea că e frig. Ai timp să-mi dai, tăticule, după cum mi-ai dat, ai timp și de aici încolo. Păstrează banii acolo, că n-ai tu grijă, că n-ai cui să-i dai. La casă, da. Treaba acolo, la casă ai nevoie de la ceva? La casă, mă, la casă ai nevoie. La casă ai nevoie de ceva, la casă. Da? Ai nevoie de tot casă, tata, ai nevoie, tu mai zriptește ceva. Măi, nu a venit, mă, meseria aceștia, mă, că aveam, mă, ce să faci, dar dacă n-a venit, mai aveam, da. Mă, la o casă nu, cât nu trebuie, mă. Lasă că avem grijă, nu, și o să-ți trimitem și o să fii bine. Bravo, Nels, bravo, mă, băieții, mă. Nelu i-a atras și pe ceilalți frați după el în Italia, pe care i-a ajutat cu locuri de muncă și șansa la o viață fără griji. S-au scurs deja 10 ani de când soții Ana și Gică Sava au rămas fără niciunul dintre copii alături. Bucuroși însă că au toți situație bună acolo. Teancurile de fotografii și apelurile aproape zilnice le alină bătrânilor dorul de copii. Cultura de România! Sunt aparate electrocasnice, le cumpăr tot din România. Adică aparate electrocasnice care le cumpăr tot din România. Televizoare, mașini de spălat, frigidere, mobilier. O medie în jur de minim 6-7 mii de euro pe an. Minim. Care merg? Erau ani care, spre exemplu, când încep eu o casă, investești în jur de 20-30 de milioane. Poate mai bine.
Sunt aproape 4 milioane de români care locuiesc și lucrează oficial în străinătate și care au trimis anul trecut 3,4 miliarde de euro în țară, mai mulți bani decât suma investițiilor străine. Românii au trimis acasă cei mai mulți bani dintre toți cetățenii celor 27 de state membre ale Uniunii Europene, arată datele Eurostat. Nelu, Paul și Cristina. Și nurorile, nurorile Vivi, una și una Nicoleta, nepotul Andrei, Matei. Da, sunt foarte mulțumită. Sunt respectoși. Nu știu dacă mai există alți copii să țină la părinți așa cum... Știți ce mi-a zis Paul? Mamă, dacă vouă vă e bine acolo, ne e și nouă bine aici. Sau dacă... Zic, nu știu ce s-a întâmplat când nu-ți mai fi voi. Atât de mult ne prețuiește. Vă mai ajută când aveți nevoie. Vai de mine! Da. Ce să mai discutăm? Nu mai pot să... N-am ce discuta. Eu nu cumpăr cafea, eu nu cumpăr produse la baie, eu nu cumpăr zero. Dar multe chestii, multe care... îmbrăcăminte, nu. Deci, altfel nu ne descurcăm așa. Frecvent vă trimit, da? Ba pachete, da, ba bani. Da, pachete, nu știu câte... Dacă vă arăt câte... Ce-mi trimiți un pachet, nu. Satul Galeș, așezare de munte situată sub vârful Moldoveanu, este o adevărată poartă spre istorie, unde tradițiile încă nu s-au pierdut. Acestea se păstrează nealterate prin grija preoților din comunitate, care îi învață pe tinerii din zona obiceiurile strămoșești. Unul dintre acestea este prezentat în materialul următor, realizat de către colega mea, Elena Picu. Un vechi obicei care dăinuie de sute de ani nealterat în vatra satului Galeș din comuna Brădulesc se păstrează până în zilele noastre. Fiecare sătean este binecuvântat cu sănătate și bucurie la început de an în cadrul unui ritual numit Iordănit. Semnătatea acestui obicei este că tinerii, care sunt viitorul, forța, curajul, tocmai ei vestesc că după nașterea Domnului a sosit sărbătoarea botezului și la fel cum Ioan propovăduia pocăința la râul Iordanului cu tot curajul, iată tinerii, bărbații, flăcăii, sunt cei care colindă sătenii și pe ionii din sat cu același curaj de altădată. Ne adunăm la biserică îmbrăcați în păr popular, cântăm colindul iordănitorilor pe dantregul și iordănim pe fiecare iordănitor, fiecare consătean care a participat la Sfânta Liturghie. Veniți o să venită la Iordan să alegrăm, la Iordan să alegrăm. Urmează acum câteva minute dedicate promovării unor jucători din industria agro, după care continuăm jurnalul cu alte subiecte de interes pentru dumneavoastră. Cultura de cereale păioase este o sursă importantă de hrană la nivel mondial. Dar pericole ascunse, precum bolile foliare, pot afecta major această cultură. Corteva AgriScience lansează Verben, cel mai performant fungicid pentru cereale păioase recomandat în primul tratament. Cu cea mai avansată moleculă, Verben combate făinarea și întregul spectru de boli foliare din cultura de cereale. Verben, numărul 1 în tratamentul T1.